Hei, salutare, sunt Mariu și astăzi vreau să vă arăt cum să vă descărcați muzică de pe YouTube. Deci, mergem în YouTube și scrieți ce muzică vreți. Eu am scris Trap National și am dat pe ce să fiți atenți. Am dat așa și dăm aici chestia asta. Dați acolo, dați copiază link-ul. Copiat. Mergem aici și mergem în Chrome. Scriem aici YouTube converter. Vezi voi. YouTube to MP3 converter. Și nu știu, băgăm să scriem și țin degetul apăsat. Și dăm lipire. Văd video. Download. Poate nu o să meargă pentru că... Hai să nu... Hai să mergem în fișiere mele. Audio. Vedeți? Ați văzut? N-am tras. Hai să băgăm... Nu știu, asta. Că e șmecher. Copiază link-ul. Dăm și un like. Mergem în Chrome. Nu vreau. Canalul este. Mi-a salvat aici. Și mă mai duc o dată. Lipire. Download. Se descarcă. Ce? Vedeți. Am descărcat. Cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Să nu uitați să dați un like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!